lupta care are loc între mine și destin. Deși muncesc pentru un vis, acesta cade pe deplin. Aștept cu nerăbdare să apară o speranță și poate voi reuși să-mi găsesc propriul drum în viață. Știm că e greu, trăim cu toți într-o furtună și cu fiecare clipă se duce și vremea bună. Aproape că văd cum și soarele se stinge și cum luna se ascunde nemai vrând să se implice. Vârstele prăbușindu-se se mai stinge încă o viață. Îmi văd visele cum dispar acoperite de o ceață. Văd cum vara privirea oamenilor te îngheață și iarna ești cuprins de flăcări ce aproape te înhață. Aud marea cum se zbate făcându-și cale spre ocean. Văd cum se satură pădurea să fie tăiată an de an. De ce se întâmplă toate astea? De ce nimeni nu știe? Răspunsul e puterea, dar nimeni nu o obține. În ziua de azi, dacă vrei să faci ceva, nu trebuie să dai greș, că altfel plătești cu viața. Deși cei mai mari eroi au murit pentru noi, noi fugim cât putem când e vorba de război. În ziua de azi, dacă vrei să faci ceva, nu trebuie să dai greș, că altfel plătești cu viața. Deși cei mai mari eroi au murit pentru noi, noi fugim cât putem când e vorba de război. Din cartea vieții mele s-a mai rupt o pagină, din doi tineri fericiți s-a mai frânt o inimă. Din stelele de pe cer multe au început să cadă. Din toți prietenii mei jumătate sunt animale de pradă. Din tot ce aveam odată acum nu mai am nimic și toți mă resping când încerc să mă implic. De ce au murit eroi în luptă vărsând sânge pentru pace, când și cel mai bun prieten te ține ca pe ace? De ce plouă afară când cerul este senin? De ce vărsăm cu toții lacrimi înainte să murim? De ce în fiecare seară în loc de vis avem coșmaruri? De ce sângele din vene e ca apa când sunt valuri? De ce în preajma părinților ne simțim protejați? De ce pe când de noapte ne simțim amenințați? De ce trăim fără niciun scop în viață? De ce tragem din răzputeri să avem un viitor în față? În ziua de azi, dacă vrei să faci ceva, nu trebuie să dai greș, că altfel plătești cu viața. Deși cei mai mari eroi au murit pentru noi, noi fugim cât putem când e vorba de război. În ziua de azi, dacă vrei să faci ceva, nu trebuie să dai greș, că altfel plătești cu viața. Deși cei mai mari eroi au murit pentru noi, noi fugim cât putem când e vorba de război.